Bună ziua, iubitori ai vinului și al viței de vie! Suntem la începutul lunii mai și este momentul primelor operațiuni în verde. Prima operațiune de acest fel este plivitul lăstarilor, care se face îndată ce au apărut inflorescențele pe lăstar, adică în prima jumătate a lunii mai, atunci când lăstarii sunt verzi și frageți. Acolo unde primăvara există pericolul de înghețuri târzii, această operațiune se poate amâna puțin. Lucrarea trebuie terminată în perioadă scurtă de timp în toată via, deoarece orice întârziere slăbește butucii, iar pe de altă parte lăstarii care se îndepărtează rup odată cu ei o parte din scoarță, producând răni mai mari. Se procede în felul următor. Se curăță cu atenție trunchiul vertical, îndepărtându-se toți lăstarii lacomi. După aceea, în cazul acestei podgorii, ale cărei obiective sunt orientate spre o calitate desăvârșită a vinului, nu spre o cantitate foarte mare, se face plivitul lăstarilor și pe trunchiul orizontal, în felul acesta. Se îndepărtează lăstarii gemeni, îl îndepărtăm pe acesta mai slab. Plivitul lăstarilor pe cordon ne asigură numeroase avantaje. În primul rând, o aerare mai bună, o ventilare mai bună a strugurilor. În acest fel bolile o să pătrundă un pic mai greu, strugurii o să fie mai sănătoși. O să avem, îndepărtând majoritatea lăstarilor, o să avem mai puțin de lucru în cazul tăiatului de iarnă. Și făcând acest lucru în perioada aceasta, rănile provocate viței de vie nu sunt foarte mari, ea se cicatrizează și este mai sănătoasă.